Salutare tuturor, aici Craft încă o dată, iar astăzi vin pregătit cu un tutorial despre cum se instalează Folding at Home. Aceasta este o platformă distribuită care folosește puterea de procesare a indivizilor precum noi pentru a găsi un vaccin pentru COVID-19 și soluții pentru alte boli precum cancer, Alzheimer și așa mai departe. Și în momentul de față au nevoie de putere computațională pe care noi o putem oferi ca și clienți de acasă. Și acum am să vă arăt cum se instalează și cum se setăpuiește și bonusurile care le puteți primi pentru participare. În primul și în primul rând, trebuie să intrăm pe URL-ul foldingathome.org/alternative-downloads, am să-l pun și în descriere. După ce intrăm pe acest URL, trebuie să dăm click pe Fachinstaller 751-x86.exe, îi dăm să run, așteptăm să se descarce, iar după ce s-a descărcat, va începe instalarea. După ce dăm pe Yes. Ok, acum putem să dăm Next, I agree, Express Install Next. Așteptăm să se instaleze. Iar după ce s-a instalat, o să putem să dăm Finish. Și ni se va deschide o cerere pentru un browser. Putem să alegem orice browser, să zicem în cazul ăsta Edge. Iar acum așteptăm să se conecteze la clientul proaspăt instalat. Apoi aici vom alege un setup în identity, putem să fim și anonymous, nu contează, dar vom alege setup în identity, iar aici la nume vom pune modul în care ne identificăm noi în echipa în care vom participa. Putem să punem orice, de exemplu eu am pus Kira Craft exact ca pe Gamster și recomand și voi să vă puneți exact ca și pe Gamster. Iar apoi aici la team number, foarte important, o să punem numărul următor, 254 133. Aceasta este echipa Gamster și o să vă arăt un pic mai încolo că acolo o să fie toți utilizatorii și o să ne putem vedea absolut toți. Iar aici, apoi pe pagina principală, după ce intrăm, putem să setăm cât de tare să lucreze PC-ul nostru pentru această platformă. Putem să punem pe Light, pe Medium sau pe Full. E ok de lăsat pe Medium, e ok oricum. Iar acum partea importantă, acolo sus în stânga, acum vedeți că s-a pus Kirelegraph și echipa. Partea, adică nu partea importantă, dar unde vedem statusul, este la acest URL care am să-l pun în descriere, unde acum momentan echipa se numește Triunghiul Bermudelor, pentru că încă nu s-a actualizat, dar am schimbat-o corespunzător. Iar mai jos putem vedea toți utilizatorii și câte credite au contribuit la această platformă. Recomand să intrați, deoarece este posibil ca în funcție de acest număr de credite de pe pagina asta să primiți tokens pe Gamster. Dacă sunt destule persoane, am să implementez așa ceva ca să îi recompensăm pe cei care contribuie la platformă. Well, atât e și să sperăm că crește lista și că o să fim team ranking un pic mai mare decât cât suntem acum.